Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vreau să vă arăt un site super șmecher pe care am făcut foarte mult profit și pe care aș vrea să-l promovez foarte mult pentru că mi-a plăcut la nebunie. Și este cel mai tare site pe care am putut paria vreodată. Este cel mai bun site pentru că are foarte multe cutii bune, deci chiar foarte bune. Cu excepția acesteia, care este foarte riscant să deschis, adică what the fuck, dai 70 de euro ca să spice un Safari Mesh, adică ce țeapă mi-am luat, vă dați seama. Na, înțelegeți voi. Și aceasta la 250 de euro, adică pana mea, frate. Uite, hai să dăm un free test să vedem ce ne-ar pica dacă am dat adevărat, adică uitați, frate, pe bune. Tiger tot! Să-ți bagi joc de mine și mi-ai dat Doppler în puii mei, mi-a dat God Knife când am deschis eu. God Knife Doppler. Da. Uite, poftim, uite ce-ți dă. Da, mai zic atunci. Dar frate, îți dă numai căcaturi când deschizi așa la mișto. Știi? O, fine, nu contează. Bun. Al doilea site. V-am spus că am încă un site. Stai că mai știu cum se numea. Da. DL Skins. Am cer scuze, dar sunt cam răcit și da, le trecem peste. Bun. Acest site. Ups, mă scuzați. CSGO Skins Kisses, mă scuzați. Așa era, da. Acest site este pe locul 2, părerea mea. Hai să ne uităm așa un pic pe el. Este un site foarte bun. Mi-am luat un lead conduit de pe acest site. Nu chiar așa scump, e 1,50 €. Haideți să vă arăt cea mai nebună cutie, cea mai tare cutie. Uitați, este și la reducere. Aceasta este cea mai bună și cea mai șmecheră cutie pe care am putut să o deschid vreodată. Hai să dăm un free test să vedem ce le-ar pica dacă am deschide normal. 2 secunde, că știu că trebuie să ne conectăm cu ăla, cum îi zice, cu Steam-ul, puii mei. Da. Stați așa. Bun, SingWift Steam. Da, mi-am luat Vagban pe CS dacă vă întrebați. Pentru că am avut coduri de CSGO în calculator, dar aia s-a băgat update, vezi doamne că să-ți iei Vagban dacă ai coduri de CSGO în calculator. Cu toate că nici măcar nu l-am folosit, dar în fine trecem peste. Bun, dăm un free test să vedem cine ar pica. Da. Doamne, un 5-7, hai să vedem o dată. Oh my god. Da, deci ne dă troll, mare troll. La un pass de Keith Hardener. De carambitul ăsta. Mamă. Deci ne dă troll site-ul, nu se poate. Și dacă vă întrebați, acest site nu este fake. Am auzit multe zvonuri că acest site este fake, dar nu este fake pentru că am văzut că nu este fake, frate, deci chiar nu e fake. Am făcut trade cu skin-ul, adică what the fuck. Da, uite, deci ne dă troll site-ul. Băi, fraților, cam asta a fost pentru azi. Site-urile acestea două care mi se par cele mai tari site-uri de pariuri vreodată. Deci cele mai tari site-uri. Bun. Păi cam atât. Nu uitați să vă abonați, dați like, share, subscribe și tot ce mai aveți pe acolo. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!